Salutare, guys, mă numesc Samurai Ro. Astăzi la un nou episod să ne jucăm Brawl Stars 1v1, așa că nu vă dați seama cu jucători, nu cu prietenii mei sau așa. Mai am un pic și de blochez pe această fată, MZ. Dacă trebuie să aleg dintre B or Frank, o dați seama că Frank e mai bun. Și Frank e mai bun deoarece dacă doi dată cu ciocanul lui zboară capul. Baba Booey. Da, nu vă gândiți la... Da, Baba Booey, nu lăsați așa. După aia trebuie să aleg dintre ăsta sau uite, dintre Stu sau Grefil. Normal că aleg pe Grefil. Și după aia dintre Tara sau Gene sau Max. Așa o să-l aleg pe Max deoarece are vasta mai bună. Și trebuie să-l aleg pe Edgar. Deci aici, mamă, e cel mai greu. Și de ce că trebuie să aleg pe Leon sau ăsta, Spike. Normal, Crow, deoarece e cel mai șpicher Crow. Bine, adică o să zic unul că, bă, cum adică, frate, Leon? Da, frate, Leon, da, Crow e mai șpicher. Și după ce aleg aici, dintre asta sau Amber sau asta, Amg. Normal că o aleg pe pasă, Amber. Și după aia, asta. Așa să șmecher. Eu l-am pe ăsta, adică uite, uitați. Pe ăsta șmecheranul. Hai să dăm cu... Mamă, băga robotul! Hai să cu robotul și să băgăm. Cine crezi că îl bate pe robot? Hai să punem asta. Nu cred că am. Ăsta cu... Eu cred că are nevoie de mai multe oameni ca să-l bate. Uite-l, frate, pe Amber și pe Toge. Hai. Avem o legendară și o epică. Două epice, de fapt. Ăsta care l-am eu acum e epic. E bun ăsta! Bă, dar de ce se duce după mine, frate? Ăsta trolează. Trolează ăsta. Baba Booey. Mamă, da, Baba Booey, nu vă întrebați de ce am pus sunetul ăsta. E ceva? Bă, tată, vedeți cum face Amber, normal că eu pe Amber. Bă, tu te-ai de Amber, what the fuck, mori. Dacă calcă aici e prost. Mamă, și ultimat are. Hai. Bă, vezi că fuge după Amber, frate. Bă, ce... Bă, ăsta chiar e prost rău. Vezi că te bate, bă, ce tu ești prost rău. Trebuie doar să-l bate, ma. Bă, hai, mamă, de șmechere. Amber, tu stai în spate, că tu nu mai ai viață multă. Stai în față, tu. Au, ce prost sunt. Am dat pe lângă. Hai să te văd acum. Vezi că dacă cași pe ele... Îmi place să care de asta de vulturi. Pusare de astea. Nu orice săgeți. Bă, ce... Nu uitați să vă abonați la Radu Hitler și la Săgeata Albastră și la mine. Un prieten de-abia dacă vreți să postez ceva cu el. Normal că o să postez cu el, adică e prietenul meu cel mai bun. E cel mai bun prieten la mine. Bă, dacă era... Mamă, ce bine. Bă, vine ăștia după mine. Nu, bă, ăștia cu pomii, bate-te cu ăsta. Uneori îmi luam pe El Primo și mă băteam cu ăștia de box. Rămân că e El Primo. Haide. Mai ne trebuie un pic. Șatul. Au, nu.
Dai. Ne trebuie un shot. Hai. Yay! Deci, dați un like Licky. Baba Booey. Da, frate. Complete level. Aici 300 și ceva am luat multe, uite, mă. Da. Încă n-am asta deblocat, uite astea. Încă nu am asta deblocat. Chiar și-al dat de câine, nu l-am, văd. Urmă că l-ai fost ăsta. Mani. Bun, acum o să facem așa. Hot beat. Boss. Așa ved. Deci nu uitați să dați un like și un subscribe. Și trimiteți asta la mai mulți prieteni să vadă și ei, deoarece eu am făcut 107, am uitat. Mulțumesc pentru 107 de vizualizări, chiar mulțumesc pentru asta, m-ați făcut bucuros, adică am făcut 100 pentru mine, deci pentru începător când faci 100 e mare bucurie pentru el. Vă dați seama să fac 1000 cea mai mare bucurie. Dar poate încercăm, adică norocul începătorului, dacă știți cum se spune. Da, pentru că eu am făcut 100 asta deoarece știți că postez, că dacă nu postez, n-am. Da. O să mai postez dacă vreți. Deci, voi trebuie să scrieți în comentarii. Bă, Andrei, vreau să mai joci Brawl Stars. Vreau să mai faci o serie cu Brawl Stars. Vreau să joci, nu știu, Minecraft. Vreau să joci, nu știu, Fortnite. La Fortnite trebuie să mai lucrez, îmi fac cont, că e foarte greu. Nu știu, vreau să joci Counter-Strike, nu știu, vreau să fac, vreau să faci o serie cu Alex Săgeata Albastră. Ziceți orice că eu fac, în afară de Fortnite, că o să dureze ceva, dar o să facem și chestia asta. Da, vine după mine. Cred că asta îi dă virus. Da, nu mai dă niciun virus. Mama vine după mine. Bă. Ce nab, nu mi-a dat niciun... Bine, ăsta, robotul e nab, că e rău de tot. Mă ocup eu de ei, hai. Băi, mai dai ce, mamă. Mamă, ăsta e foarte bun. Și de ce că ăsta are... Wow, cum se bagă în tine. Dacă, cum ar fi, dacă vrei să bag un mod în Brawl Stars, o să am eu robotul, să fiu eu robotul. Dacă vrei, bag eu, dacă vrei. Eu o să bag modul acesta ca să fiu eu robotul, Mamă, bă, am bătut unul cu Battle. Nu zic că eu am bătut pe amândoi. Bă, nu. Bă. Nu. N-am să mor acolo. Bă, da, Tetil, trebuie să ne unim puterele, bro. Puterele nu... Că puterele, hai că puterele dacă e. Hai că puterele, frate. Am o limbă, nu știu să vorbesc. Bă, oare samuraiul nu știu să vorbesc limba și latura român, mai întâi învață limba și latura român, după aia te apuci YouTube. Unii cred că o să-mi zic asta. Scuzați-mă, nu știu să vorbesc, să zic că... Na, puterele. Hai că puterele, frate. La mine, unește-te puterele. Puterele, ești prost. Las, nu mai zic nimic. Bă! Fă-și. Game not over. Deci nu sunt încă over. Bă, puterile. E foarte amuzant. Și ce mai puțin. Bate-te. Dă-te pe el. Asta e a mea, lovitura mea. Asta o să fie lovitura mea. Hai, going.
O, da, eu am dat, eu sunt. Victory! O, da! 100 și ceva, cred. Mama, o leacă și ajung la ce? Aproape ajung la nu, mamă, și ceva. Mamă, 100, 100. Atât vreți. O leacă, bă, o leacă să ajung la asta. Băi, dăm un meci, dar știi cu cine dăm? Cu Carl. Cu Carl. Haide, dacă vrei joc. Poate, nu știu. Deci dacă se strânge la acest episod. Bine, nu ce l-am. Dacă se strânge la acest episod 40 de like-uri, fac cu Alex Geata Albastră să ne jucăm un joc care doriți voi. Adică spuneți în comentarii, vreau să joc cu Alex Geata Albastră, nu știu, Minecraft, nu știu, orice. Fac o serie cu el dacă vreți. Vezi și vine. Ok. Doar trebuie să spuneți, frate, sunt curios. Cum merge? Adică pe roți, dar cu ce împinge roțile astea? Sunt curios cum arată Carl. Să vezi. Perfect. Mamă, l-am bătut. E bun că se învârte. Am și eu barul ăla care se teleportează, dar poți să teleportezi. Uite, să vezi. Bum, i-am tras. Și vine și în apă și foarte OP. Bă, ce prost sunt. Ia. Bă, am și eu skin, skin, brawlerul ăsta. Boss is angry. S-o da viață pe ăsta. Bă, nu cred că mai îl bate. Bă, dar faceți și voi cumva, că fără mine văd că nu prea. Bă, da, din 2 hituri l-am bătut. Există așa ceva? Bă. Nu știu, trebuie să fac asta. Măcar m-am dus eu pentru voi ca să vă salvez. Bă, nu vă vezi că se bagă și ăla în... Bun, hai, și. Going. M-am teleportat, Hai, teleportat. Sunteți șmecheri, hai. Din 3 hituri vă bat. Din 4 hituri vă bat. Și cred că... Mamă, bă! Mamă, nu cred. Hai. Ce pro... No. Să vedem dacă îl bat. Hai, tu. Dai. Bă, vezi că mor, pleacă de acolo până se spawnează, până mă spawnez eu. Ăsta e singur. Bă, cum ar fi să fie sigur să bați tu robotul? Cred că ai murit din 30 de secunde, cred. Mori. Du, ajutor. De unde dracule de rachetulele din mâini? Mâinile au niște țepi. Cum ar fi să-ți dea țepii ăștia acum? Cum ar fi să-ți dea cu țepi așa în tine? Ar fi prea aproape. Bă, ce? Trebuie să-l bat în 20 de secunde pe ăsta. Nu s-o învârtit, dar na. Hai, frate.
Andrei Cam are atât.